Salut români și bine am găsit la un episod, bine nu e episod, mai degrabă un anunț. Vreau să vorbim despre canal. Va fi un canal Pokémon, nu cu Among Us, așa că și apropo, main-ul canalului va fi Eevee. De ce Eevee? De ce tocmai Eevee? Poate, nu știu, DSG e mai bun? Eevee îmi place fiindcă este mult mai special. Fiindcă se poate transforma, poate evolua în mai multe chestii, nu evoluează doar într-un singur lucru. Mâine o să vină ziua drăguților, așa că poate vom vorbi despre Sarina, de exemplu. Și vreau să clarific un lucru. Apropo, eu filmez videoclipul pe 12 și ziua drăguților pe 14. Pe 12 va fi o zi specială, nu e ziua mea, ci ziua în care eu voi încerca să fac mâncare Pokémon. Și încă un lucru, voi când auziți vocea de copil în videoclip, a mea e total diferită în viața reală.